Zi ceva la GoPro. Păi ai ideea, trebuie să le umbli cu amândouă. Dacă e, ideea, dacă după poți încet, ce ți arătam eu e să pui pe ăsta. Ah, ok. Adică să fii cu ăsta, și pe amândouă odată, dar aveți, aia e. Opa! Stai încet. Hai, ideea, trebuie să... Ah. Uite, ți-am postat de ăsta cu bățul să-l împingi în partea în care vrei să te întorci. Ce zic? Dacă vrei să faci dreapta, faci piciorul în dreapta. Poți să te întorci așa cumva. Da. Adică acum, și acum încearcă cumva să faci stânga, ca să mă ocolești pe mine. Zice că eu sunt un copac. Așa? Ești un copac. Băi, m-am trezit dimineața la 7, am zis gata, mama, să vezi cum merge în Eu la tăstări, 6:40. Eu m-am trezit la 7, dar la 8 m-am dat jos din parc, asta m-a tras de mine aproape jumătate de oră. Mamă, ce era asta ea. Mamă, ce arată asta. Opa, opa, opa. Opa, ușor. Îi ducem bățul? Îi duci tu bățul? Hai că-l duc eu. Five minutes later. Ce s-a întâmplat, bă? Ce ai comis din nou, bă? Ce ai comis din nou? Ce? Ce s-a întâmplat, bă? M-a întrebat dacă poți să-l învăț cum să-și bage piciorul în schi. Haide! Ideea e că până nu înveți să virezi, cel mai probabil și toți faci la fel. Te duci drept până la urmă, dacă nu te arunci. Mă, dacă nu arunc, mă duc dracu. Păi da, știu. Deci la care vrei să mergem? La care tun? Ce, bro? Care tun vrei să mergem? Oricare. Tu care propui? E bine, scris vrei să urci. Bă, ce mă rupe tibia, bă? Tibia? Da. Pe mine glezna. Ideea e că poți să te ajut de beți sau nu, cum a zis și Luca, că sunteți mai mult de design. Ce zici? Cum a zis și Luca, că beți mai mult de design, acum depinde de tine dacă vrei fără sau cu... O ia așa, uite cum se duce încolo încolo. O luăm așa. Stai că vine lumea, bă. Ceva genul ăsta. Stai, ușor. Dacă deci în față, că acum uite că nu vine nimeni. Păi stai puțin. Du-te în față, că acum nu vine nimeni, adică du-te drept, încolo. Așa. Nu trebuie să iei spre tare. Așa, și acum ia plug, la lin lung. Ia lung, și toată în dreapta, pe dreapta. Ești bine? Mergem la cașerie? Da. Hai să mă duc eu primul să întreb Fă un outro, fă un outro, fă un outro. Mulțumim pentru atenție. Bă, nu știu, nu mă Și pricep. mergeți în mea. Ce? Nu. Purtați o cască de protecție. Da, purtați. Purtați casca de protecție. Nu, ceva. Purtați casca de protecție Da. și poate că ne vedem data viitoare. S-ar Închide putea. GoPro, acolitul meu. Asta? Așa. Ăla-și butonul. Ăla roșu. De sus, nu? Da. Da, l-am oprit. Nu știu. S-au făcut, gata.